Salut și bine ați venit pe acest canal de YouTube. Acesta este primul meu videoclip pentru că mi s-a închis contul cu 27 de abonați, dacă mă urmăreați și mă știați. Vă las și linkul meu de la canalul meu de TikTok dacă vreți să-mi dați și un follow pe TikTok la Gabi27FN, Gabi cu Y. Hai să băgăm și noi un meci. Să vedem dacă ne mai iese și nou un win ceva. Că n-am mai jucat de 2 luni. Sau 3. Nu mai știu. Uite pe Rico acolo. 2! Ba nu. E Rosa. Nu, dacă mă bate Rico. Nu mă bate. Stai că l-aștept aici și nu știe. Nu m-a văzut. Eu n-am mai jucat de 2 luni și s-ar putea să fiu cam bot. Dar asta e. Ce-o fi o fui. Dai, bravo. Nu, a venit Mortis. GG, asta e. Plus 3 trofee. Știu, am puține trofee. Brawleri cam puțin, dar merge. Până fac și eu 2000 de trofee să-l lau pe Dynamite. Până atunci mai aștept. Cel mai bun caracter meu, dacă vă interesează, cele mai multe trofee le am pe Edgar. Tot cu Jackie joc. Hai încă un meci. Că meciul acela a fost cam mai prost, dar nu contează. Asta e. Nu. Nu. Nu veni, te rog, la mine, nu mă omorâ. Dynamite și cu Barley acolo, dar nu mă duc pe ei că sunt 2. Dar, bine, nu. Frank. Caracterul meu preferat și brawlerul meu preferat este Jackie. Și eu vreau să-i dau vreau să-i dau upgrade lui Jackie, pardon, era să zic Shelly. Nu. Asta e GG. Tot Jackie m-a bătut. Dude. Really? Hai că cred că meciul ăsta face și noi 1600 de trofee. Încă 3 trofee și fac și eu 1600. Da. Și da, cum v-am zis, brawlerul meu preferat este Jackie. Și aș vrea să-i dau numai upgrade lui Jackie. Dar nu știu, și lui Bibi cred. Da, lui Jackie și lui Bibi o să-i dau upgrade acum. La ceilalți nu-i dau. Mamă, mi-a dat-o. Recunosc că chiar acolo mi-a dat-o bine. Numai upgrade lui Jackie și lui Bibi îi dau. Avem și noi ceva de deschis. Ia să fac și o misiune. Una cu Jackie vreau. Dacă avem. N-avem, asta e. Mai băgăm un meci. În episodul ăsta o să fac 1600 de trofee. Și să-mi ziceți în secțiunea de comentarii care este brawlerul vostru preferat. Te pui cu mine, mă, Darly. Era să mă bată. Ia vină și tu el primul. Bom. Mamă, și asta era să mă bat. Am avut noroc la faza aia. Nu, Rico! Mă bate. Asta e GG. Câte trofee am luat? Bine, am făcut și 1600. 1600 fix. Avem și... Nu, cred că Big Box-ul ăsta nu o să-l deschid pentru că o să facem un chest opening pe canal. Dacă vreți să-mi dați și conturile voastre,
Nu-l emit pe Matey, dar îmi place de el, e idolul meu. Îmi place mai mult videoclipurile alea cu chest opening. Ăsta o să las pentru chest opening și o să fac multe emisiuni de astea. Și cred că o să fac până pe aici, așa. Până așa. O să vedeți. Pardon, așa mi-am oprit microfonul. O să vedeți voi că peste o lună, două o să apară un video cu chest opening. Dar până atunci vă dați seama că o să mai fac videouri cu Brawl Stars, cu mai multe jocuri. Hai să mai băgăm un meci. Până atunci să vedem care-i treaba. N-am văzut cine e brawlerul ăla. Cred că era Nita. Ia-l. Ia-l. Du-te și ia-l. Vino. Nu se întâmplă absolut nimic. Hai, vino. Fugi, nu? Bine. Și eu fug, na. Hop. Ce mă joc cu el. Ia. Așa trebuie să faceți. Să nu vă duceți sărași pe el. L-așteptați frumos și l omorâți. Opa, m-am încurcat. Dynamite. Hai că-l bat și pe ăsta. Că-l mai bat. Oh, bine că nu m-au prins. Vede și mă duc. Nu, am dat degeaba. Da. M-am panicat. Unde sunt? Opa. Încă un Nu! Mă mai joc și o Brawl Stars. Încă un Dynamite. Mamă, dar câți de Dynamite sunt? Hai să iau repede astea. Bine. Bravo. Bine. Spanicat. Nu mă omorâ, please. Nu ți-e milă de mine. Am 8 paure. Dacă mă bat ăsta cu 8 paure, dau rage. Dar unde e? Asta e problema. Fi pe aici? Nu e pe aici. Pe undeva pe aici trebuie să fie ca altceva. What? Unde e? What? What?